De câțiva ani se dorește înființarea unui sanatoriu în Republica Moldova. Centrul de sănătate se află într-un loc deosebit de pitoresc în pădurea de la Sarata Nouă, raionul Leova. Conform scrierilor spiritului profetic, vedem o stringentă nevoie să ne unim forțele pentru a avea acest sanatoriu, din cel puțin două motive. Republica Moldova, din punct de vedere statistic, se află pe locul întâi în Europa în ceea ce privește numărul de boli de cancer și locul 2 în ceea ce privește bolile cardiovasculare. Aici sanatoriul va avea un cuvânt foarte important de spus. Și în al doilea rând, Ellen White spune că lucrarea medicală este mâna dreaptă a Evangheliei și că lucrarea misionară medicală este cea care va încheia lucrarea de vestire a celor 3 solii îngerești și va pregăti revenirea Domnului nostru Iisus Hristos. În primul rând dorim ca să vestim Evanghelia Domnului Hristos, alinând durerile sufletești, și în al doilea rând dorim să slujim nevoilor fizice ale oamenilor. Întreaga noastră viață, fie că este vorba de un gând, vorbă sau faptă, are la bază o alegere și este însoțită de o motivație. Tot ce facem, alegem să facem și pentru toate există o motivație. Iată-ne ajunși la jumătatea primăverii, acum când toate au început să iasă la viață, dorim și noi să ieșim din bârlogul odihnei sau comodității și, așa cum spunea odată cu mult timp în urmă preotul și cărturarul Ezra, căci suntem robi, dar Dumnezeu nu ne-a părăsit în robia noastră, a îndreptat spre noi bunăvoința împăraților perșilor și ei ne-au dat o nouă putere de viață ca să putem zidi casa Dumnezeului nostru, să-i dregem dărâmăturile, făcându-ne astfel rost de un loc de adăpost în Iuda și la Ierusalim. În acest scop dorim și noi, robii Domnului de pe aceste meleaguri ale sudului Moldovei, să ne adunăm forțele și să zidim centrul de sănătate de la Sarata Nouă. Atunci când Dumnezeu binecuvântă o casă, ea este binecuvântată. Nu pentru că ceva magic sau fantastic s-a întâmplat, ci pentru că Dumnezeu își arată bunătatea Lui acolo și pentru că El poate face imposibilul posibil. Cred că în ceea ce privește Centrul de Sănătate și Medicină Preventivă de la Sarata Nouă se întâmplă același lucru. Am această speranță că în curând vom putea spune da, imposibilul a devenit posibil. În cadrul instituției activează cu succes și o școală medico-misionară care pregătește atât educatori de sănătate, cât și viitorii terapeuți ai centrului. Tineri care îl iubesc pe Dumnezeu din toată inima și doresc să-și consacre întreaga lor viață slujirii medico-misionare. Lucrarea misionară este lucrarea în care Dumnezeu ne cheamă ca să învățăm și să punem în practic ceea ce El ne învață zi de zi. Mi-a făcut o mare plăcere să văd cum lumea studiază Cuvântul Dumnezeu și cum doresc ca să slujească cu toată inima oamenilor, cum făcea Domnul Hristos. Întotdeauna am dorit să știu cum să lucrez pentru oameni cât mai bine, cum să fac lucrarea lui Dumnezeu cât mai bine și aici am învățat anume cum să fac aceasta în cel mai minunat mod. Suntem bucuroși că apar așa idei, unor veni cineva cu investiții și să renoveze careva încăperi, clădiri care sunt deja, ca să fie mai rentabil. Și sper ca pe viitor locuitorii zonei de sud, nu numai la raionul Leova, să profite de această ocazie și să aibă un loc de recreație, de restabilire a sănătății, cei și oamenii o uită având mult de lucru la ziua de astăzi. Noi considerăm că este benefic și va avea un impact pozitiv asupra beneficiarilor atât a raionului nostru cât și din Republica Moldova. Cu toate că reconstrucția acestui centru decurge mai mulți ani, atât locuitorii raionului doresc ca finisarea acestui centru să fie cât mai curând. Noi visăm și credem că prin Harul lui Dumnezeu în viitorul cel mai apropiat acest centru va fi inaugurat și colaboratorii acestei instituții cred că vor face tot ce e posibil pentru ca cetățenii țării noastre să găsească un răspuns, o soluție, nu doar la căutările fizice, ci și la căutările sufletului. De aceea, Domnul să fie lăudat, mulțumim celor care au inițiat acest program, acest proiect și tuturor persoanelor care sunt gata să-l sprijinească până la sfârșitul realizării lui. Cred că Centrul de Sănătate și Medicină Preventivă de la Sarata Nouă este o provocare deosebită atât pentru mine personal, cât și pentru
Republica Moldova, iar această provocare presupune un risc deosebit. De aceea mă întreb de ce Dumnezeu mi-a permis ca să fiu implicat într-un asemenea risc, într-o asemenea provocare, și mă întreb ce aș putea să fac pentru a avea un rezultat foarte bun. În măsura în care eu personal, Biserica din Republica Moldova și dumneavoastră cu toții ne vom implica activ în acest proiect, Dumnezeu va încununa rezultatele muncii noastre și cât de repede posibil dorim ca acest centru să fie inaugurat și dorim ca Republica Moldova să se mândrească cu un sanatoriu, cu un centru de sănătate în care oamenii să găsească pace sufletească în sânul naturii și vindecare atât fizică cât și spirituală. Dorim din toată inima ca acest DVD de prezentare, care este însoțit și de o scrisoare din partea Uniunii Bisericii Adventiste de Ziua 7-a din Republica Moldova, să găsească susținere din partea dumneavoastră. La ora actuală ne putem bucura de faptul că construcția celui de-al treilea etaj este aproape terminată, iar în ceea ce privește electricitatea, continuăm lucrările necesare. Dorim să începem lucrările și la sistemul de încălzire, dar aici avem mari nevoi. Privind la verdele minunat al naturii, trilul desăvârșit al păsărelilor și atitudinea de pace și liniște care înconjoară centrul, nu ne putem gândi decât la frumusețea și puritatea Edenului, care a fost casa primilor noștri părinți și care a luat ființă doar prin intervenția și bunătatea lui Dumnezeu, care a zis că toate lucrurile create au fost foarte bune. În speranța că și aici toate lucrurile care se fac sunt foarte bune, continuăm lucrările sanatoriului până când vom putea spune și noi la fel. Totul este foarte bine și la aceasta să ne ajute Dumnezeu.